Salutări lume, cu voi astăzi este Creo Gaming și astăzi vreau să vă spun, acesta este al 6-lea episod despre Minecraft Pocket Edition. Și deci cum să la survival-ul nostru. Am avut și treburi, am avut și așa cazuri, să zic cu așa lucru, că mi-a început din asta, nu știu cum se numește. Bine, asta e. Îmi amintesc că am pus ceva în furnace, da, gold și iron. Ok. Deci avem 15. Aici, din iron, din gold, cred că nu faci nimic. Faci, dar lucruri mai puțin folositoare. Haideți să vedem ce putem face din moss stone. Putem face moss cobblestone wall. Ok. Haideți să trecem acum la... Da, cred că... la mai multe lucruri. Acum haideți să mergem după animale să le vânăm puțin. Design asta... Uite-o aici. Da. Bine, mâncare nu mi-am luat, dar... Bine. Asta e. Așa. Și avem aici o vacă. Să facem repede după ea. Să o omorâm. Vin cu această vacă, mă. Oh, ce viteză fugi. Dar eu fug mai repede ca tine. Da. Aici puțin. Nu. Oh, nu, deja este seara. O oaie întrage mine în grădină. Dacă este posibil. Oaie hacker? Oh, eu în Minecraft Pocket Edition așa ceva n-am văzut. Da, nu, cred că nu e posibil. Cred că cumva a intrat ea așa un bug. Altfel nu putea să intrăm. Să spun serios. Da, dacă am vrut să facem fermă făcută. Dar cum a intrat ea? Să nu are nicio logică. Ok, da. Cred că va fi bine așa. Ele noi mai avem, dar avem puțin locuri în acest chest. Doar numai 2 locuri libere. Avem un powder, dar ne va trebui și nisip puțin, nu? Da, cred că în următoarea zi o să plecăm după nisip. Dar cel mai des în desert se pot întâlni și fructeri. De-aia cred că să ne luăm mai mult mâncare, vreo 2 pâini și... Da, 2 de chestia, vinușă, da. Cred că ne va fi de ajuns. Ok. Iar puțin întâlnim noi aici încă o oaie, un porc, da, cred că, da, al meu e pus de 0. Nu știu de ce, e pus, dar, așa, aici puțin, în acest episod nu vă voi putea arăta cum va trebui nisipul, dar vă voi arăta, cred că în al 7-lea episod deja. Acesta este al 6-lea. Da, este al 6-lea. Așa. De atunci trebuie să facem și o intrare din casă, spre grădină. Dacă vi se pare ceva nu este normal cu vocea mea, am reușit. Aceasta este problema. Bă, da, avem niște foarte mult. M-a dat foarte mult TNT-uri.
Și cred că să le putem și aprinde. What? Numai 2 tintiri? Ok, avem 2 tintiri. Tintiu. Asta e foarte bine. Putem face și Flintstone în stil. Le chiar așa și să le prindem, dar nu frică să bubuiască în casă. Și asta trebuie să fie făcută tot, nu ca să bubuiască în casă așa lucruri. Deci cred că resursele astea să le punem în alt de chest. Așa. Putem resurse. Pun pauză și după aia o să revin. Și da, lumea, acum continuăm. Am avut o mică problemă. Cred că am filmat o parte secundară. Greșeală. Scuzați, baba de la țară. Hai să facem și zăpăr. Așa. Da. Facem zăpăr, dar... Da, că să devenim și... Da, cred că această serie va fi cam scurtă. Acest episod va fi cam scurt. Nu prea mai am ce facem. Scrieți-mi în comentarii ce lucru să mai fac în următorul, în al 7-lea episod. Spuneți, vă rog, și eu o să vă citesc comentariile. Și nu vreau să vă spun, dacă v-a plăcut acest episod, să nu uitați să apăsați pe butonul de like. Cu voi a fost Crio Gaming. Și dacă eu vă plac foarte tare, nu uitați să apăsați pe butonul de subscribe. Asta a fost lume. Dacă doriți să continui 7-lea episod, cum v-am spus numai ce, like și subscribe. Asta a fost lume. Pa!